Morning. Salutare și bine ați venit la un nou vlog! Am pornit în a doua zi de excursie cu Budget Georgia. Dimineața plecasem cu o mașină cu 10 persoane și eram foarte confuzi pentru că nu-i vedeam echipați, adică nu mai era un Adidas și ei se uitau la fel ciudat la noi că eram echipați așa de trekking și nu înțelegeam ce se întâmplă. Nu aveam ghizi cu noi. Și după ne-am oprit într-o localitate și acolo, într-o benzinărie, ne-am întâlnit cu 2 ghizi. Deci, practic eram oameni pentru 2 excursii în aceeași mașină. Și atunci ne-am dat seama că suntem doar noi 2 pentru tura de hiking și restul oamenilor merg în alte excursii. Așa că, da, suntem pe traseu. Am plecat dimineața la 7:30 și am făcut cam 2 ore jumate pe drum. Am ajuns în Borjomi, la administrația parcului. Ghidul ne-a luat permisul de intrare în parc pentru că ai nevoie de permis. Și după am pornit pe traseu. Traseul se numește Footprint Trail, e destul de popular aici în Parcul Național Borjomi și are cam 13 km, deci o să vedem cât timp ne ia să-l facem. Gâfâi pentru că și merg și e și umiditate. Lau, deja s-a împrietenit cu ghidul. Și ne place așa că suntem într-o meție de 3. Marcajele lor sunt pe orizontală. Blue means that it's easy. The yellow means that it's medium, and the red is hard. The race is starting kind of late this year. Deci suntem aici? Lau. Aici suntem. Am plecat de lângă Borjomi, dar nu știu exact. Asta e, da, noi cred că am făcut deja o parte din traseu. Uite că sunt scrise aici. Da, asta e galben, 6-le. Footprint Trail. Cred că aici așa ne... Păi da, ăsta e. De aici așa și ajunge aici. A, da, uite, sunt și mai lungi de atât. Păi da, aici am atât că ghidul că ăsta e de 4 zile. La roșu. Și cu albastru combinat. Shelter in Georgia, and they start living here. Începem să urcăm. Așa, în zigzag, în serpentine. Place where like the most rain was coming. I'm 20. 20? 22. 22. How old are you guys? 28? And 35. 35. Okay. And the smallest is falling. I started hiking when I was 14, and it's very early age in Georgia at least, because mostly the parents are very careful with their kids. Yeah, it's the same in Romania. Yeah. Like I remember first time we went hiking, it was me and my 2 friends. We were all 14, and we decided we want to go somewhere with tents. Like that was the
Yeah, this is the dream of That every. was the goal. You know? And I remember how hard it was to persuade their parents to let them come. And then I just told my father, and he was like, okay. Yeah, for many parents the mountains looks like just danger, but you can learn many things in the mountains and then just feel like home. Yes, yeah. And also like I didn't do only like mountain hikes. I used to travel a lot with tent in Georgia, and I met a lot of people. I kind of really get to know how people live in Georgia outside Tbilisi, because the different regions in Georgia have very different lifestyle. Yeah. Like, You are living in Tbilisi. You are living in Tbilisi. yes, I'm living in capital. Tbilisi. Yeah, we also like going by tent, but now we don't have the tent with us since we traveled from February. Yeah. But if we'll come back in Georgia just for hiking and like 1 month or 2 months just for hiking and go like that without too much stuff, we'll bring the tent and it's easier for discovering the natural areas. Yeah. There are wild animals here in this area. Yes, but it's like in Georgia, generally wild animal attacks are very, very rare. Like it don't happen because they have lots of food, so Yeah. they never risk to get involved with people. Like for example, I have only seen bear once, oh, sorry, twice, but I don't count that one as seeing bear because he just came to my tent, That's not nice. chilled for a while, and I was in my tent like hugging with my ex. And I knew that if he decided something, the ex wouldn't save me. And then he just left. And the second time I saw him on the way to Black Rock Lakes, and I saw it while it was eating berries. Like when I make the noise, it instantly ran. But like lots of hunters making this mistake that they think that in the winter bears sleep. Yeah. But in Georgia it's not like that winter sleep for bears. It's not like that they go to their caves and they sleep all day. But never, I mean, everywhere is the same. The bear doesn't sleep like 6 months, just sleep. They sleep for a while, but they are coming out to cave every day. And like that's when they are very aggressive. Because in winter they have less food. Yeah, exactly. Like here in this park, there are wolves, bears, and I don't know how to say it in English. I don't know the word. Like the small wild cat, you know, Lynx. with a mustache like this. Lynx? Wildcat? Yes, but like this size. Yeah, lynx. I think it's we have also in Romania. Romania is râs. Yeah, but it's also very hard to see that Yeah. animal. Yeah, you have to be lucky to see it. From big cats in Georgia, we have leopard. Oh, really? Yes, but we don't call it leopard. We call it dziki. Dziki. And it's a leopard, but it's a little smaller. Okay. Like 5 centimeters or something like that, I think. But there are, like in the whole world, there is only 4 of them left. Not that dziki kind of leopard. And you can't say like where he or she is right now, because like in 2012 they saw one dziki here, around here, and 2 years ago they saw one in Tusheti. Superbă pădurea.
Era doar de plimbare de asta prin pădure. Cald aici. Și așa foarte mare umiditate. E foarte fain că e multă pădure. Și ne gândeam poate chiar să venim aici la Borjomi, să stăm câteva săptămâni și să lucrăm la ce mai avem de lucru și să și facem trasee. Să vedem acum cum ne organizăm. După ce plecăm din Kutaisi. Acolo ideea în față cu ghidul. Băiat fain. Și acum cred că suntem sus, dacă nu mă înșel. Doar că nu se vede că e foarte multă pădure. Cumva așa e pădurea asta, așa e Parcul Național Borjomi. Nu are zone de creastă, cum sunt cele din Caucaz. Și aici e un semn de... ok, semn cu rachete de zăpadă, așa, când venea. Deci pentru iubitorii de trekking și de natură, Parcul Național Borjomi e o idee foarte bună, mai ales vara, când e foarte cald, aici fiind foarte multă pădure și Borjomi e și o stațiune cu ape minerale, puteți să aveți o idee de trasee. Sunt multe trasee, 14 înțeles, sau 17. Și urmează să ne oprim undeva într-o poiană. Am înțeles că urmează o poiană unde o să avem și pauză de masă, probabil, că deja este ora prânzului. Ce, dacă ești obosită? Nu sunt obosită, dar sunt foarte transpirată, că e umiditate. Las că ne bine tura asta după atâta timp de... Din Capadocia n-am mai fost în... Da. Vorba aia de ce urci, ca să căbori. We are laughing that many of our friends ask us why we are going in the mountains, just to go up and then go down. I have this one friend that I always inviting her when I was going hiking, and she was always like, nah, nah, why would you like to do that? Like, just stop it. And then, like, once she said yes, and we went on a hiking for 2 or 3 days, I really don't remember, and since then she never stopped. She became a way better hiker than me. Like, for her now it's like everyday hobby. As soon as she saw like how peaceful it is. Yeah, exactly. Avem și pauză de masă. Era foame? Nu mi-era chiar așa de foame, dar totuși am plecat la 7:30 și acum e 2. După pauza de masă, ne pregătim să plecăm. Deci, practic, aici e cel mai înalt punct de pe traseu. Traseu care se numește Footprint Trail. Și ne zicea băiatul, ghidul Georgi, că se numește așa din cauza faptului că iarna de obicei nu e închis traseul și că pe aici, pe potecă, se văd foarte multe urme de animale. Traseul e acolo cu numărul 6 trecut, aici e bifurcație, în partea cealaltă e un adăpost, un ce l-am pus am? Refugiu, așa. Deci un refugiu, care la ei tot așa nu sunt închise, sunt ranger acolo. Și de aici traseul se coboară, mai fi undeva la 8 km, am înțeles, pe 5 de urcare, dar am înțeles că e destul de lejer. Oricum e super fain aici. Breazi foarte înalt, sau pin, cred că e. Și am văzut și fag și o pădure de amestec foarte faină. Multă vegetație și da, poate că e foarte fain curățată, vezi. Și marcajul foarte bun. The rangers are doing a good job because the trail is free and
don't have to jump. And there you can light the fire. Deci asta zice ghidul că focul permis, nu? Da, în locurile amenajate. Adică și de picnic. Cum e și la noi, da. Păi nu, că de exemplu în Retezat nu-i voie. De cam n-ai În voie. Retezat e interzis focul. Da. Doar în anumite parcuri. Like what Georgians need to understand is that you must not throw your cigarettes away because that's how fires start here in the summer mostly. Wow! Mamă, ce fain se vede aici. Super. Da. Câtă pădure. This part of the mountains, these high ones, which you see right now, we call it Small Caucasus. The mountains which kind of separates Armenia from Georgia. Ok, ok. At least historical Armenia. If we walk like that way all the time, we will go to the Turkey. And the highest peak of the Small Caucasus is 3,200. If I like 3,200 or 3,400, I don't remember correctly. And it's called Mountain of Big Abuli. Traseul se continuă așa ușor, într-o coborâre lină, cu puncte de belvedere, foarte multă pădure. Superb! Chiar dacă nu e așa un gol alpin sau cum să zic, un peisaj de unde poți să ai priveliște neapărat fiind foarte multă pădure și nu poți să vezi foarte de sus, dar merită. Liniștea asta din pădure chiar merită. Ce faci, cățel? Ce fain e aici, ce mai se vede peisajul. Ce vreme bună avem. Perfect. Numai nici soare, așa să te ardă soarele. I-ai spus că nu e dificil traseul. Da, am zis că traseul e chiar lejer, așa, pentru... Păi așa e tot, așa e Da. toată puterea, doar că mai urci și cobori. Da, dacă ai un pic de antrenament, de formă fizică cât de cât bună, nu e deloc dificil și, na, dacă ai mers pe munți mai înalți sau pe trasee mai expuse, chiar e o plimbare lejeră. Zăpadă? Da, am văzut, nu știu, nu reușesc să dau zoom la cameră. Da, acolo e zăpadă pe creste. Dar puține mai e. Că în momentul în care vine căldura stopește și aici chiar dacă sunt alte nume mari. Și acum suntem pe o creasă, așa, o șeoară așa foarte faină unde putem vedea 360. Aici vedem partea care era vizibilă când urcam. Dacă facem 360, ajungem să vedem creasta cealaltă. Chiar super faină zona asta.
think. Mamă, avem scări. Where is the stairs? Cred că am coborât deja partea cea mai abruptă, nu? Deci nu cred că mai avem mult. Mergem într-o poiană. Tropoiană? Da, ce drăguț. Air is getting thicker. Now we're going to eat you. And then when they come closer, like, no, I always give them food. I always have this kind of meat in the bag or the bread in the bag. Yes, yes. Îți place unde te-am adus? Mi-a plăcut mai ades. Nu te-am adus eu. Mi-a adus uite altul. Ne-am adus unul pe altul și ne-a adus ghidul. Da, mi-mi place. Da, Da, și bă, mie tot îmi asta place. Tot traseul. Da, nu a fost... Adică n-am stat în soarele ăla din oraș și am mers prin pădure și poate că nu a fost deloc așa alunecoasă sau... Am mers mai mult în serpentine. Dacă vreți să vedeți, nu știu ce, munți înalți și așa, nu o să-i vedeți pe traseul ăsta. Dar e un traseu fain așa de făcut și chiar și cu copii, că nu e nimic expus, nu prea ai unde să cazi. Doar trebuie să reziști la efort, pentru că are 13 km. Da, se poate face și mai scurt. Când undeva să faci întorc înapoi pe din Da, traseu. te întorci. Și marcat bine, adică l-am tot văzut. Bandă galbenă, dar bandă orizontală. Hai aici. Da, și mie îmi place. Ai loc de popas, acolo-i râu. Da, chiar îmi place. Mai avem foarte puțin, cred, vreo 10 minute. Și trebuie să ajungem la drum, să ne întâlnim cu mașina care ne-a și adus. Și în mașină e grupul celălalt care era dimineață, deci au organizat în așa fel încât să ne sincronizăm. Mai iau? Nu, O, bine. e foarte amuzantă. Uite aici s-a dus râul pe drum. Da, da. Dacă vrei, veni mai în față, dacă nu vrei să sari aici. Și acum ieșim din parc. Well, let's make it like this. Let's go see the church, Ok. then come back here down here and wait here. Because But the minibus will come up here? they will call me when they will be near. Ah, ok, ok. Then we will go down.
Da, acum mergem să vedem o bisericuță din secolul XVIII, care se află aici la ieșirea aproape de ieșirea din Parcul Național Borjomii, pentru că mai avem timp până Parcă de secolul 18, am înțeles. 18. Și am înțeles. Pentru că mai avem timp până vine grupul celălalt și ca să nu stăm degeaba, mai urcăm un pic. Dacă ne-aș ca destul astăzi, asta e așa ca să-ți revii pe ta coborâre, știi? Se simte acum la picioare. Da, am ajuns. Aici la baza stâncii. E o stâncă uriașă. Gama ceva? Și am ajuns la bisericuță. This is one of the perfect example. And so it says that it was painted in 12th and 13th centuries. Oh. Now most of the paintings inside they are in a very bad Description. condition because the Russians painted it in white, Ah, and then when this you can get inside. Uite, asta sunt foarte... Painted to the left here, to the true. But this was hey Togo. You're not supposed to be here. It's our Christian. Am întors și cățelul. Oh, come. Și will stay until we will go out. So like this church is a perfect example how and where the churches were built. So it must be hard to get there because lots of people were hiding here when the enemy was coming. And also like down there, I don't know if you managed to like catch it, but there is a ruins of walls. So all the churches in Georgia built in medieval times have walls like they were churches and they were also castles. Am urcat ceva până aici. Gata, coborâm ca să ne întâlnim cu microbuzul și să plecăm spre acasă. Că este aproape ora 7. Da. Și până la Kutaisi mai avem vreo 2 ore jumate, 3. Asta a fost așa extra tur că ne-am mișcat bine, nu? Da,